vegetație e foarte activă aici. Și e un efort permanent de întreținere, eliminare. Uitați, de exemplu, cum sunt boschiți ăștia care stau pe ziduri, mai ales pe la care strică în permanență, distrug. Deci, recomandarea ce ar fi să dau un total ceva, un erbicid? Da, trebuie să vă gândiți la soluții, dar care să nu contrafită, să nu facă rău. Da. Prin proiect, oricum se curăță stratul vegetal și se erbicidează, că asta e prima soluție. Da. Dar la pereți am evitat să intervenim, că așa era și cerința și din studiu. De la bun început, pentru că aici trebuie să făcute totuși niște analize preliminare doar pe zidărie, să vină, pentru că sunt 7 tipuri de zidării, sunt 7 perioade. Aici, în mijloc, e bizantin, ăla este secolul XVI. Și fiecare piatră are felul ei de a se întreține, de a se reface și de a se proteja. Că totuși nu e bine că se scrie, dar sunt niște substanțe care face mai greu, mai grea aplicarea grafică. Adică dai spray pe el, dar se șterge repede. E primul pas acum. Oricum, ulterior se poate face, asta e un început. Oricum e un obiectiv urmărit de mulți specialiști și da, trebuie luat... La Zașul, acum cât timp, 30 de ani, când s-a turnat și este o întreagă poveste, aici am discutat. E o întreagă, aici s-a lucrat din 80 către o echipă de arheologi în momentul la cea mai bună din România. Și asta a fost tehnic. Așa era problema procedurii. Da, tehnic, până la urmă, așa se și face, că dacă mergem la Jviștov peste... Nu, îmi dau seama că e o soluție adecvată. Dar pe de altă parte... Betonul e de proastă calitate și punerea în operă, asta e... Dar pe de altă parte, pentru pereții verticali, nu se acceptă să dai pula. Nu afectează cu nimic. De ce? Nu. Îi ar proteja. Păi nu, dar e un... N-ar mai crește nici vegetație. Nu sunt substanțe speciale. Sunt recursuri foarte bune. Vedeți, mai la îndemână e lac. Să vă spun, la Histria, Consiliul Județean a încercat să facă un proiect pe 10 milioane de euro. S-a obținut o derogare de la Ministerul Dezvoltării pe măsura asta 51. Și nu era mare intervenție, adică nu se reconstituia mai mult. Și erau băgați foarte mult, parcul ăsta enorm. Exact, pentru că acolo sunt foarte multe ziduri, multe construcții care sunt desferite, ridicate, pentru conservarea asta. Și întâi trebuie analizat ce tip de se fac rețete, cumva, așa, și uite. Și birocrația e foarte mare, să spun, orice fel de intervenție. E nevoie de avizul Ministerului Culturii, de comisii. Intrarea pe acolo, totul se face în dreptul amfiteatrului, se coboară și pe aleile dinspre amfiteatru și la amfiteatru e o pantă care ne duce pe dig și o să avem o scară care ne aduce undeva unde e primul boschet ăsta acolo așa și o colește pe la distanța asta, nu se apropie foarte mult de cetate, sunt vreo 15 metri distanță, o colim cetatea și se urcă iar în zona aia, hai să zicem paralel, vine cu cetatea unde este cel mai jos punct al Albiei. Și asta e, după aia mai sunt niște alei radiale care duc către niște mici alveole, unde se poate sta. Se poate sta, inclus în proiect și bănci. Da? Păi sunt gabmanele ornamentale, sunt cu șezuri din lemn.